Doamnelor, domnilor, bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Arena Politică. Emisiunea care aduce în prim plan tot ceea ce se întâmplă în viața comunității din Argeș, în mediul public și privat, în administrație și, bineînțeles, politică. Sunt Simona Pomazan, alături de mine în studioul Antena 3 Pitești se află Adrian Bughiu, vicepreședintele Consiliului Județean Argeș, pe care o să-l salut chiar acum. Bună seara, Adi, mulțumesc pentru prezență, mulțumesc pentru disponibilitate. Ca de fiecare dată o plăcere să fiu în mijlocul dumneavoastră. Poate mai rar în ultima vreme la Arena Politică, dar totuși mă consider un obișnuit al Antenei 3 Pitești, pentru care vă mulțumesc. Și prezența ta nu este întâmplătoare la noi la Antena 3 Pitești, la Arena Politică. Vreau să fac o scurtă pauză, o mențiune mai exact. Aș vrea să te rog să alegem această formulă de adresare, să ne tutuim, pentru că ne cunoaștem de foarte mulți ani. Am colaborat pe toate evenimentele care s-au întâmplat în județul Argeș și mă gândesc că ești de acord pentru ca dialogul să fie cursiv și plăcut pentru telespectatorii noștri. În regulă, așa facem. Ei bine, și spuneam că prezența ta nu este întâmplătoare, asta pentru că pentru autoritățile județului, pentru administrația județeană, miercuri 26 noiembrie a fost o zi specială, un moment important care a fost marcat printr-o conferință publică susținută la Teatrul Alexandru Davila, ei bine, împlinirea primului an din mandatul 2024-2028. Așa este. Hai să zicem că a fost un moment festiv, asta pentru că, într-adevăr, ieri s-a împlinit fix un an de când am fost realeși eu și colegul meu, Marius Nicolaescu, pentru al doilea mandat consecutiv în funcția de vicepreședinți ai Consiliului Județean Argeș. Așa cum ați precitat și dumneavoastră, după mandatul 2020-2024 urmează acest mandat, să sperăm noi, până în 2028. Și să sperăm de asemenea că el va fi unul încununat de succes, la fel cum, lăsând modestia la o parte, a fost încununat de succes și mandatul anterior. Și da, ați marcat acest moment, așa cum spuneam, prin acest eveniment care a adus multe persoane la Teatrul Alexandru Davila, reprezentanți ai mediului public și privat, ai autorităților centrale și locale, lideri de instituții. Cum a fost această zi? Ca să fim hotărâți, n-am vrut să facem, nu știu, genul baie de mulțime. Am fost destul de restrictivi atunci când am înaintat invitațiile la eveniment, tocmai pentru că trăim vremuri oarecum triste din punct de vedere și al evenimentelor publice și am vrut să dăm dovadă în primul rând de decență, fără să nu știu, folosim o chestiune în stil festivist. Ne-am dorit să trecem în revistă un eveniment care, din respect pentru cetățenii, cred că aveau dreptul să știe cam ce am făcut noi cei din Consiliul Județean Argeș în acest prim an de mandat. Prezentarea acestui prim an de mandat, primul din al doilea mandat, așa cum s-ar spune, a fost așa, într-un context economico-social destul de greu, într-un an 2025 dificil. Se pare că în Argeș totuși lucrurile s-au mișcat. Cu greu, dar au fost. Haideți să vorbim puțin așa despre ceea ce s-a punctat, pentru că fiecare, atât colegul tău, Marius Nicolaescu, cât și tu, ați prezentat pe instituțiile pe care le coordonați, da? Activitățile din instituțiile pe care le coordonați. Simona, nimic nou sub soare. Ce vreau să spun cu asta? Vă reamintesc faptul că în 2020, când am început primul mandat, am început foarte, foarte abrupt, adică în plină criză pandemică. Era povestea cu COVID-ul. La momentul respectiv, asta ce a însemnat? A însemnat faptul că absolut toate proiectele noastre de infrastructură mare au fost înghețate, pentru că toate resursele financiare, hai să nu zic toate, majoritatea resurselor financiare au fost direcționate pe zona de securitate sanitară, pentru că, aici o spun, eu știu, mai degrabă cu un gust amar decât fericit, de faptul că avem în subordine, noi cei de la Consiliul Județean, numai puțin de 9 unități spitalicești în subordine. Deci eu spun cu un gust amar, pentru că ar trebui să cunoscătorii să-și imagineze cam ce presiune pun aceste spitale pe bugetul Consiliului Județean. Asta acolo unde se pune presiune, mai ales așa atunci este, cum era în perioada pandemică, dar nu numai, mai mult. Și acum. Asta vă spuneam, deci am început mandatul 2020 în stil abrupt, s-a terminat pandemia, a început războiul. Ce a însemnat începerea războiului din Ucraina? Au explodat toate prețurile, dacă vă mai aduceți aminte, inclusiv prețurile la combustibil, la utilități, la materiale de construcții.
Noi aveam 32 de proiecte în derulare în diverse stadii de execuție, de implementare la momentul respectiv. Constructorii s-au aflat în imposibilitate de a mai continua proiectele pentru că au explodat costurile generale și așa mai departe. Cu toate acestea, vreau să vă spun că finalul mandatului ne-a prins într-o situație fericită, adică n-a fost niciun proiect pe care să nu-l finalizăm sau pe care să-l stopăm. Un lucru absolut fericit, care e cazul să ne lăudăm. Am făcut-o și o vom face, desigur, pentru că chiar a fost un obiectiv îndeplinit cu foarte multe greutăți. Și ca să vă faceți așa o imagine de ansamblu, că circulă uneori, cu rea voință, circulă în mediul public fel de povești vis-a-vis de sute de angajați, de salarii exorbitante și așa mai departe. Să știți că, de exemplu, pe zona de proiecte avem 11 sau 12 lucrători mari și lați, 12 funcționari care lucrează pe zona aceasta de proiecte în aparatul propriu al Consiliului Județean. Cu oamenii ăștia noi am atras fonduri de peste 700 de milioane de euro, fonduri nerambursabile. Proiectele pe care vă spuneam că le-am dus la bun sfârșit. E mult, e puțin? Aștept să-mi spui tu sau telespectatorii voștri. Eu cred că este mult. De ce e de lăudat treaba asta? Pentru că colectivul din aparatul propriu al Consiliului Județean este același în proporție covârșitoare de peste 90%, cred eu, ca acum, nu știu, 10 ani, 15 ani, adică într-o perioadă în care Consiliul Județean nu avea în derulare, cu același aparat propriu, nu avea în derulare niciun proiect european. Și cu toate acestea, poate că, eu știu, calitățile actualei echipe de conducere au fost tocmai această motivare a personalului care să cupleze, să se organizeze corespunzător în sprijinul sau în beneficiul cetățenilor județului Argeș. Revenind la vremurile noastre, la fel am început și acest mandat. Începutul de an ne-a prins cu aceste sughițuri electorale. Nu știu dacă e cel mai fericit termen, dar asta mi-a venit acum. Această nelămurire, încleștare, încorsetare, cum mai vreți dumneavoastră, care continuă din nefericire, a dus la multă instabilitate, a dus la situația economică nefastă prin care România trece acum. Dacă insistați, am să intru și în detalii. Eu sunt de departe unul dintre cei care nu îmbrățișează sub nicio formă măsurile guvernului Bolojan, cu riscul de a supăra poate parte dintre colegii mei, pentru că să nu uităm, nu vreau nici să fiu ipocrit sau fariseu, vrem, nu vrem, PSD face parte din actualul act de guvernare. Dar cu toate acestea, să știți că punctul meu de vedere poate e îmbrățișat de foarte mulți colegi din zona de PSD. Din punctul meu de vedere, măsurile sunt unele arbitrare, unele superficiale și de multe ori unele luate după ureche. Mă refer la măsurile luate nu neapărat de guvernul Bolojan, cât mai degrabă de domnul premier pe persoană fizică, că de multe ori așa apare, asta stând într-un dialog și cu ceilalți colegi din PNL, care ne spun că și ei sunt de multe ori luați pe nepregătite, sau un exercițiu pe care puteți să-l faceți și dumneavoastră, să întrebați primarii din Argeș ce părere au despre primarii din Argeș și ai PNL-ului, ce părere au despre măsurile propuse de PNL. O să constatați că nu i-a întrebat nimeni, nu s-a consultat nimeni nici cu ei, deși Bolojan este exponentul PNL-ului, și cu atât mai puțin nu le îmbrățișează. Pentru că, așa cum spuneam, sunt niște măsuri care pun mai multe probleme decât aduc mai multe soluții. Și nu mă refer strict neapărat la măsurile care privesc tăierile de personal, cât la celelalte măsuri conexe, creșterea TVA, creșterea de taxe. Parcă lucrurile au fost aduse voit în situația asta. Care nu se aliniază deloc, adică e așa pe punctul de a exploda. Din păcate. Noi ne punem întrebarea retorică, cum se face că de fiecare dată când stânga a venit la putere, când PSD-ul a ajuns la guvernare, doar PSD-ul a fost
Și este statistică, nu demagogie. Nu vreau ca telespectatorii să mă înțeleagă greșit. Nu e nici perioada electorală ca să fac reclamă. Dar este statistică. Ori de câte ori PSD a venit la guvernare, a stat să rânească după cei dinainte, de dreapta. Adică doar PSD a fost capabil să crească pensii și salarii, doar PSD a fost în stare să taie tot felul de taxe și impozite sau să le micșoreze. Doar pe vremea PSD-ului au mai fost plafonate prețurile la energie, iar exemplu, doar pe vremea PSD-ului a scăzut TVA-ul. Repet, este statistică, nu demagogie. Dacă s-a mai întâmplat și pe alte guvernări, au fost chestiuni strict punctuale pe perioadă foarte scurtă sau, repet, strict punctuale. Altfel, că vor unii să recunoască sau nu, ori de câte ori PSD a fost la guvernare, poporul în integralitatea lui a trăit mai bine. Asta este pura realitate. Vor spune oamenii că acum s-a ajuns în această situație pentru că au fost luate aceste decizii. Serios? Păi hai să ne uităm cam cine a achiziționat sute de milioane de doze de vaccin în condițiile în care noi suntem sub 20 de milioane de locuitori în România, undeva la 16 milioane. Cine a achiziționat sute de milioane de doze de vaccin care ulterior au expirat? Ce guvernare era atunci? Nu cumva era USR PNL? Ce se întâmplă? Vorbim de fără penal în funcții publice și culmea. Asistăm la un scenariu prin care președintele României, actualul președinte al României, angajează consilier personal pe cineva care este anchetat penal. Despre ce vorbim? Fără penal în funcții publice ne place cum sună, dar nu când e vorba de penalii noștri. Când e vorba de penalii noștri, justiția este nedreaptă, are ceva împotriva lor noștri. Când e vorba de alții, domne, jos labele de pe justiție. Sincer, acum revenind cu picioarele și în ograda noastră, tocmai vin și de la o ședință de Consiliul Județean, ne-am cam săturat de formațiuni politice, ca să nu zic de personaje politice care ne propun, ne aruncă fel de mere otrăvite în ședințele de Consiliu, ne propun tot felul de subiecte fantasmagorice, imposibil de implementat, dar care dau bine pentru publicul larg, pentru că și ei le pun într-o oglindă favorabilă lor, gen propun să dăm gratuitate la cursurile de la Centrul Doina Argeșului tuturor copiilor instituționalizați, tuturor copiilor din familii monoparentale, tuturor. Păi, oameni buni, hai să ne înțelegem. Centrul Doina Argeșului oferă cursuri vocaționale, nu sociale. Avem alte instituții care ne mănâncă o jumătate din buget, și anume de GASPC-ul. Da? Adică, repet, sună bine că dacă mergi pe stradă acum și întrebi dom'le, vreți ca copiii instituționalizați să beneficieze de nu știu ce gratuit? E cineva care să spună... Asta nu ar fi un lucru deloc rău, adică ar fi bine pentru acești copii, dar... Numai că să vedem care ar fi sursa de finanțare, care ar fi efectiv posibilitățile. Ce s-ar întâmpla dacă noi am dat o astfel de hotărâre? Mâine ne-am trezit cu, nu știu, cu 200 de tineri se înscrie obligatoriu la aceste cursuri în condițiile în care noi avem, nu știu, 20 de profesori. Pe am blocat activitatea tuturor. Mai departe, intrăm pe altă zonă. Colegii mei nu au în fișa postului gen să facă anchete sociale. Ar trebui cineva să fie comisii, să analizeze dosarele respective. Se încadrează la caz social. Deci, repet, și eu îmi doresc ca cetățenii României să beneficieze toți, indiferent dacă lucrează în mediul public sau privat, de al 15-lea salariu, încă de 3 salarii în plus. Așa din gură, atâta timp cât nu indici sursa de finanțare, cât nu vezi ce impact bugetar are măsura respectivă vis-a-vis de alte chestiuni, facem o politică, dar facem o politică nepoliticoasă, dacă vreți, și lipsită și de fundament și practic ne păcălim electoral și ne furăm căciula singuri. Din păcate, aceste neînțelegeri la nivel înalt nu aduc nimic bun cetățeanului de rând, celui care ne privește acum. Așa este, aveți perfectă dreptate, dar nu e vreo chestie unică ceea ce se întâmplă acum aici, fie că vorbim în Parlamentul local, fie că vorbim în Parlamentul național. Mi-am permis să spun Parlament local, Consiliul Județean Argeș. Lucrurile așa au funcționat întotdeauna și nu doar în România. Până la urmă, vorbim de democrație, așa e
înțeleasă și percepută, mă rog, în funcție de fiecare țară. Dar cred că ar trebui totuși gândit sau găsit un moment de resetare, un moment zero în care toată lumea să tragă la aceeași căruță, în care să mai lăsăm demagogia asta, să mai lăsăm ipocrizia, în care să găsim variante care într-adevăr să vină în sprijinul cetățeanului de rând, chiar dacă poate uneori ne afectează din punct de vedere electoral politic. Poate cei care vă urmăresc acum vor zice, da, dumnealui vorbește despre acest lucru, dar acum venim și ne întoarcem la evenimentul pe care l-ați avut, pentru că în condiții, în acest context complicat al anului 2025 și al celui care urmează, iată că totuși în Argeș s-au întâmplat lucruri și s-au întâmplat lucruri bune și le-ați prezentat ieri. Eu nu vreau să vă aduc laude sau să vă felicit, dar este realitatea. Așa este, îmi cumpănesc cu grijă cuvintele tocmai pentru a nu părea lipsit de modestie. Da, știți cum e. Dacă nu ne lăudăm noi, alții poate cu atât mai puțin, opoziția absolut deloc. A fost un an al reușitelor. În contextul de care am vorbit mai devreme, 2025, mă rog, final de 2024 plus 2025, până la momentul la care ne-am oprit acum, a fost un an plin de reușite. Ce înseamnă reușitele astea? Păi, cred că l-ați văzut într-un mesaj video și pe directorul ADR Sud Muntenia, domnul Liviu Mușat, care spunea că suntem lideri detașat. Argeșul, Consiliul Județean Argeș este lider detașat la atragere de fonduri europene. Practic, din sumele atrase de toate consiliile județene din ADR Sud Muntenia, un sfert din această sumă a fost atrasă doar de Consiliul Județean Argeș. Pe mai puține proiecte față de exercițiul anterior, adică avem 6 proiecte, dar cu o valoare dublă, pentru că avem niște proiecte de infrastructură rutieră foarte, foarte costisitoare. Practic avem cele mai mari proiecte și ca lungime, cele mai lungi drumuri, dar și cele mai costisitoare. Drumul de la Bradul la Ștefan cel Mare și drumul de la Poiana Lacului la Bârla, limită cu județe Olt, respectiv Dâmbovița. Deci avem aceste drumuri deja semnat contractul de finanțare, se lucrează diverse 15% grad de execuție la unul, 10% la altul. În acest an vă reamintesc. Și punctual vreau să vă rog să vorbiți, să punctați și despre ceea ce s-a realizat pe celelalte domenii pe care nu le aveți dumneavoastră în privința instituțiilor și apoi să vorbim, pentru că s-au întâmplat, așa cum spuneam, lucruri bune, lucruri frumoase din punct de vedere al patrimoniului turistic și cultural, care au atras, iată, aici în Argeș prin redeschiderea a 3 monumente istorice. O să vorbim și despre acest lucru, dar haideți să vorbim și despre celelalte proiecte implementate în sănătate, educație, infrastructură rutieră. Sunt multe, știu. Da, sunt. Ne-ar trebui mult timp la dispoziție, dar punctual, puțin, să vorbim despre fiecare. Sunt multe, trebuie spus din capul locului că de zona investițională se ocupă colegul meu, domnul Marius Nicolaescu. Eu am 13 instituții în subordine, în general pe zona aceasta de cultură, Salvamont, Societatea de Pază, Instituția Arhitectului Șef și așa mai departe. Dar lucrurile la noi, să știți că funcționează în echipă. Poate că asta a fost și cheia succesului pentru care am realizat atât de multe lucruri. S-a creat așa o coeziune și la nivelul echipei de conducere a Consiliului Județean și alături de colegii din aparatul propriu și, cred eu, și alături de consilierii județeni, indiferent de culoare politică, chiar dacă au mai fost clinciuri, e normal să se întâmple așa. Și dați-mi voie să cred totuși că am avut și avem și probabil vom avea o relație bună și cu celelalte deconcentrate din județul Argeș. A fost o problemă, apropo, anul trecut, aduceți-vă aminte, când instituția prefectului era reprezentată de un prefect PNL, am avut probleme mari în sensul în care Consiliul Județean, prin blocarea bugetului absolut arbitrară și incorectă și nedreaptă, lucru dovedit în instanță, într-un final, Argeșul a pierdut câteva sute de miliarde
și au fost blocate, întârziate niște proiecte care nu s-au mai putut relua anul acesta, pentru că a venit ordonanța Boc și, din nefericire, iată, administrativ, Predescu, prefectul PNL de la acea vreme, nu a plătit cu nimic, practic din pix a blocat abuziv și arbitrar o hotărâre de Consiliul Local care venea în sprijinul investițiilor importante din județul Argeș, atât ale comunităților din mediul rural, dar și din cadrul instituțiilor din subordinea Consiliului Județean. Aduceți-vă aminte că aveam investiții importante la spitale, care au întârziat nefiresc de mult și am pierdut și bani pentru că s-au mărit prețurile la anumite achiziții pe care le aveam în derulare. Dar ulterior am pierdut efectiv bani pentru că banii respectivi n-au mai fost timp să fie cheltuiți, s-au întors la bugetul public și au fost pierduți pentru anumite comunități. Cu toate astea, vă reamintesc că anul acesta, dacă vorbim de zona cultural-turistică, cea de care mă ocup strict, asta ca să nu mai zică nimeni că n-am făcut nimic pentru turismul din Argeș, departe de tot, o minciună mai gogonată n-am auzit. Am recepționat 3 obiective principale, și anume Cetatea Poenari. În săptămâna mare am readus-o spre vizitare publicului larg și din aprilie până în acest moment avem peste 40.000 de vizitatori plătitori. Asta înseamnă că a devenit la acest moment, pot să afirm că Cetatea Poenari este principalul vector turistic al județului Argeș și principalul motor de venituri proprii al Muzeului Județean Argeș. Practic, Muzeul Județean Argeș poate face o serie întreagă de investiții strict cu banii încasați de la Cetatea Poenari. Practic, a revenit acolo unde era locul. Așa și acum este. Cu un impact mult mai mare în rândul turiștilor. Deschid o paranteză, lucrurile nu se vor opri aici în ceea ce privește Cetatea Poenari. Vom încerca să aducem în primăvara viitoare și îmbunătățiri în interior, îmbunătățiri care țin de butaforie și de amenajări specifice, tocmai din dorința de a suscita interesul și mai mult, poate și al tinerei generații, fără să împietăm, nu știu, valoarea istorică a edificiului. De asemenea, nu am renunțat la proiectul care presupune amenajarea unei parcări, a unui restaurant acolo, dar și mai important, a unei căi de acces mecanizat. Vorbim de bani foarte, foarte mulți, există un SF făcut acolo, nu am identificat o sursă de finanțare nerambursabilă și este practic imposibil ca în acest exercițiu financiar să facem această investiție din banii noștri, dar mai avem răbdare și suntem optimiști. Dar nu renunțați, asta nu e important. renunțăm, Da. desigur. De asemenea, ne dorim și cu siguranță vom reuși să aducem mai multe activități acolo, activități atât artistice cât și sportive. Am testat piața, dacă îmi permiteți termenul, în toamna aceasta. Am organizat niște crossuri, niște demonstrații pe diverse discipline sportive. Am văzut că a existat un feedback mai mult decât pozitiv, atât la nivelul comunității sportive argeșene, dar și la nivel de vizibilitate națională și vom multiplica. Probabil vom organiza și concerte acolo, avem în plan, în calendarul de activități. În paralel am recepționat sediul fostei prefecturi, sediul principal practic al Muzeului Județean Argeș, aflat și el într-o recondiționare pe fonduri europene. Un proiect nu fără probleme și care e finalizat, dar nu e finalizat, în sensul în care atunci când lucram la acest proiect s-au redescoperit, dacă vreți, nu știu, alt termen mai potrivit, ruinele schitului Buliga și vrem să dezvoltăm alt proiect acolo complementar prin care să conservăm in situ ruinele schitului în spatele muzeului, tocmai pentru a fi un plus pentru iubitorii de istorie, chiar istorie ecumenică. Urmează de asemenea prin forțe proprii să amenajăm peisagistic parcul din fața teatrului și mai important, suntem în căutarea a 5 milioane de euro, dacă îi găsiți dumneavoastră pe undeva să ne anunțați,
că suntem direct E mai interesați. greu să găsim noi. Da. Vă lăsăm pe dumneavoastră. Doamne ajută să se întâmple. Să dea Dumnezeu, căutăm la fel surse de finanțare nerambursabile, aproximativ 5 milioane de euro pentru amenajarea celor două expoziții ale Muzeului Județean, expoziția de științele naturii, respectiv expoziția de istorie. Noi am prins și bani printr-un proiect multianual, am prins și bani din bugetul propriu. O să încercăm să începem cu, ziceți, expoziția de istorie, dar căutăm să amenajăm expozițiile în așa fel încât să fie în pas cu vremurile, cu noile tehnologii, în așa fel încât să nu trebuiască să intervenim asupra lor sub nicio formă în ultimii, nu știu, în viitorii 20-25 de ani. De asemenea, am recepționat un alt edificiu la care ținem foarte mult și care devine o bijuteria sau redevine o bijuterie arhitectonică pe eșichierul centrului piteștean, și anume Galeria de Artă Schweizer Cumpăna, un edificiu în proximitatea primăriei care exterior arată foarte bine, iar interior arată într-un mod absolut superb. Sunt convins că va fi o gazdă foarte bună, foarte primitoare pentru o serie întreagă de activități, în general expoziții. Deocamdată nu ne-am hazardat să amenajăm înăuntru nicio expoziție, întrucât există senzori care monitorizează microclimatul din interior, din punct de vedere al umidității și așa mai departe. Sunt mult mai mulți factori. Și când acești parametri vor fi în limitele normale, cu siguranță vom da drumul și acelui edificiu. Pe zona de infrastructură rutieră vreau să vă spun că la acest moment facem eforturi considerabile să continuăm proiecte aflate în finanțarea programului Angel Salini, care la momentul actual este îngropat. Da. Și anume drumuri care fac legătura cu județul Vâlcea. Ele trebuiau să intre în execuție, repet, din bani guvernamentali în anul acesta. Vorbim de drumul care leagă Șuici de Robaia, Beriz, Lăvești, județul Vâlcea, și alt drum care ne leagă tot de Vâlcea, de la Sălătrucu, care este la Perișane. Le vom continua probabil din fonduri proprii. Nu e ușor în condițiile în care, nu știu dacă am mai spus-o la dumneavoastră, Consiliul Județean Argeș, în ceea ce privește infrastructura rutieră, mai deține un record. Nu ne mândrim neapărat cu el, faptul că suntem al doilea Consiliu Județean din țară ca număr de kilometri de drumuri în administrare. După Hunedoara, Consiliul Județean Argeș, care are 1300 de kilometri, noi avem 1200 de kilometri de drumuri în administrare, și vă dați seama că nevoile sunt multe, nevoile sunt diverse, și pentru că, iată aici fac o paranteză, cu noi râdem, cu nu plângem, infrastructura rutieră care ține de drumuri naționale a duduit, ăsta este termenul, în ultimii 5 ani în Argeș. Aduceți-vă aminte că s-a inaugurat șoseaua rapidă Craiova-Pitești și așa mai departe. Se lucrează corespunzător la autostrada Pitești-Sibiu. S-au asfaltat porțiuni importante din Transfăgărășan, din drumul care leagă Boten de Buzoiești, și lucrurile continuă. Șoseaua veche de la Topoloveni până la Mărăcineni chiar. Lucrurile astea, să știți că vin la pachet și cu niște neajunsuri. Adică dacă s-a lucrat la autostrăzile care tranzitează județul Argeș, să știți că lucrul acesta ne-a afectat direct și infrastructura noastră, pentru că utilajele grele care lucrează pentru autostradă circulă pe drumurile județene și care nu au fost tot timpul proiectate ca să suporte care și așa sunt ele cum sunt și se pune amprenta mai mult pe ele. Asta spun. Și chiar vă fac o paranteză, vă spun, cred că trebuie să lucrați aici la drumurile care fac legătura între Argeș și Vâlcea, pentru că să știți că sunt foarte multe persoane care spun când ajungi, intri din Vâlcea în Argeș, se cunoaște. Adică știi exact că ai ajuns în Argeș. Mă bucur că am spus eu înaintea dumneavoastră, asta înseamnă că suntem la curent cu
cu ce se întâmplă acolo, cu neajunsurile de acolo. Suntem în asentimentul cetățenilor. Lumea trebuie să înțeleagă că lucrurile au întârziat acolo nu din cauza Consiliului Județean. Noi să știți că nu punem, am stabilit, acum 5 ani am stabilit un mod de lucru. Și când alocăm bani de la bugetul local către UAT-uri din mediul rural pentru asfaltare unor drumuri comunale, o facem doar în condițiile în care primarul de acolo își asumă faptul că pe respectivul sector de drum a dus toate utilitățile. Gen apă curentă, canal unde e cazul, gaze unde e cazul. De ce? Pentru că în cei 5 ani în care drumul în general are ziceți, garanție, să nu fie nevoie să intervină pe el. Cam așa s-a întâmplat și la Șuici, încă se mai lucrează la zona de canalizare și de aici s-au întârziat un pic lucrurile, s-au întârziat până a înghețat de tot proiectul Anghel Salini și suntem nevoiți acum să continuăm proiectul pentru că îl vom continua tocmai fiind conștienți de nevoile de acolo, îl vom continua cu bani din bugetul propriu. Iată, pe infrastructura rutieră, spuneți că faceți pași, încercați să-i faceți atât cât se poate să veniți în sprijinul oamenilor din zonele respective. În sănătate, știu că aici chiar au fost lucruri care au mers și știm bine ce s-a întâmplat la Spitalul de Pediatrie. Prezența ministrului Rogobete aici demonstrează acest lucru. Este important să aducem și aceste aspecte în fața telespectatorilor. Până la urmă avem toți copii, avem nevoie să avem spitale bune, cadre medicale care să-și facă datoria. Da. Vă spuneam că avem 9 unități spitalicești în subordine. Nu a existat unitate medicală aflată în subordinea noastră asupra căreia să nu intervenim atât din punct de vedere al investiției în clădiri, cât mai ales al aparaturii. În unele, normal, am făcut mai mult, în unele mai puțin, unele au avut și o moștenire mai bună, pentru că până la urmă despre asta e vorba. În unele mai este nevoie să se facă. Peste tot este nevoie să facă și știți cum e, și în casă la dumneavoastră tot timpul mai e nevoie de ceva, din an în an. Anul ăsta zugrăvești, anul viitor să schimbi patul, anul celălalt televizorul și așa mai departe. Că asta e evoluția vieții. Dar așa cum ați remarcat, cred că și dumneavoastră, așa au remarcat, dați-mi voie să credeți și telespectatorii și cu atât mai mult specialiștii, lucrurile care se întâmplă la nivelul unităților spitalicești din Argeș sunt fără precedent. Lucruri însemnând investiții fără precedent. Nouă, vedeți, ni se pune în cârcă de fiecare dată. Nu prea ne laudă lumea pentru lucrurile bune care le facem, dar mai degrabă sunt cei care ne trag de urechi pentru lucrurile care nu funcționează. Și aici m-aș referi de fapt la faptul că, uite, mai sunt anumite aspecte neclare, în primul rând, pe zona de urgență. Pe zona de urgență, în primul rând, ca să stabilim din capul locului responsabilitatea medicală, actul medical nu este la Consiliul Județean. Noi este mult decât să plătim facturi, să plătim investiții, să plătim aparatură și eventual să creăm condiții propice în așa fel încât să atragem cât mai mulți specialiști să vină în Argeș. Prin oferindu-le locuințe de serviciu gratuite, oferindu-le fel de facilități, pentru că există la nivel național pe zona aceasta medicală o întreagă concurență în a-ți atrage specialiști pe anumite specializări. Cei drept că nu toate specializările sunt în suferință. Da? Pe zona de ATI, radiologie și așa mai departe, chiar... Colegii din regie îmi fac semn că timpul alocat emisiunii s-a sfârșit. Dacă dumneavoastră, din păcate, o să reveniți, pentru că sunt multe de discutat și așa cum spuneați, unitatea de primiri urgențe este punctul forte, este și normal, oamenii se duc acolo atunci când au cea mai mare nevoie și trebuie să fie sprijiniți în acest act medical. Dacă dumneavoastră aveți un mesaj pentru telespectatorii noștri? Închei doar cu unitatea de primiri urgențe, faptul că adevărul este greu înțeles în sensul în care este greu înțeleasă medicina de urgență. Specialiștii noștri de acolo sunt practic subjugați de cazuri care nu țin de medicina de urgență, dar promit să fiu mai explicit într-o emisiune viitoare. Altfel, dați-mi voie, în calitate de
hai să zic, reprezentant al Consiliului Județean, să urez telespectatorilor dumneavoastră o zi națională plină de însemnătate, de împliniri. Poate e un moment prielnic să ne aducem mai bine aminte de tot ceea ce ține și de tradițiile noastre seculare, dar și ceea ce reprezintă valorile naționale. Măcar în această zi. Măcar în această zi. Mulțumesc mult pentru prezență, le mulțumesc de asemenea și telespectatorilor. Rămâneți în continuare cu programele Antena 3 Pitești. La revedere!